frumoasă, senzuală, strălucitoare. Aceasta este femeia atunci când dansează, stăpânind arta străveche a dansului oriental. Bine ai venit la Oriental Delight! Sunt Camila și mă bucur să împărtășesc cu tine frumusețea dansului și prin intermediul cursurilor online ce sunt accesibile acum pe site-ul orientaldelight.ro. Bazele dansului oriental este un curs complex dedicat nivelului începător și este structurat astfel încât să poți asimila pas cu pas toate elementele necesare acestei etape. Până la finalul cursului vei stăpâni cele mai importante și des folosite mișcări de bază, vei dobândi o ținută și mai frumoasă și mai elegantă și vei putea dansa singură o coreografie antrenantă și senzuală ce reunește toate elementele învățate la acest nivel. Cursul este structurat în 3 module a câte 10 lecții ce includ tehnici de dans, exerciții de coordonare, postură corectă, combinații și modalități de înfrumusețare a dansului prin mișcări grațioase ale brațelor. Incursiunea ta în această artă străveche poate să înceapă chiar acum, achiziționând cursul online. Te aștept la primul modul.